Bună, sunt bunica! Ați fost cu minte? Astăzi vreau să vă povestesc cum facem noi pâine de casă, aici la noi la țară, după metoda de la oraș. Vom folosi o mașină de pâine. Avem aici o mașină de pâine cu capacitate mai mare de 1,5 kg, cu o cuvă mare, cum se vede. Face pâine până la 1,5 kg. Noi vom face astăzi o pâine de 1 kg. De ce am optat să facem pâine în casă? Pentru că am constatat că la țară este complicat să ajungi să cumperi o pâine pe gustul nostru, să zicem așa, cu semințe, feliată, cu cartofi. Și atunci ne-am gândit să ne facem propria pâine. Astăzi voi face o pâine cu semințe, o pâine de 1 kg, și vă voi prezenta acum care sunt ingredientele. Avem nevoie de, în primul rând, de 480 de ml de apă. Eu voi folosi o apă filtrată de la un filtru de osmoză pe care l-a montat soțul meu. Deci 480 de mililitri. Am pus un pic mai mult. 480 de mililitri de apă. Ulei. Vom folosi această măsurătoare care vine mașina. Deci 2 lingurițe mari, 2 și jumătate de ulei. Miere sau zahăr pentru activarea drojdiei. Eu voi pune miere, tot așa, vreo 30 de mililitri de miere, deci tot 2 lingurițe din acestea și jumătate. Așa. Sare. Vom folosi lingurița cea mică pentru a măsura sarea. Aici mai este și după gust, deci o să vedeți că cu timpul, dacă vă apucați să faceți pâine, o faceți după gust. Mai multă sare, mai puțină sare. Făină. Făină, avem aici un amestec de făină, 650 făină specială pentru pâine albă și făină integrală. Eu am pus în proporții 400 de grame de făină albă și 260 de grame de făină integrală. Făina întotdeauna o cerneți înainte de a o folosi. Se cerne pentru a elimina eventualele impurități. Pentru 1 kg de pâine vom folosi 7 grame de drojdie uscată. Pâinea care o fac eu astăzi este cu semințe. Nouă ne place foarte tare pâinea cu semințe și copiilor noștri le place această pâine. Și astăzi o să fac un amestec de semințe de dovleac și semințe de in. Semințele, în general, trebuie să fie cam 150 de grame de semințe. Eu am să le pun din ochi, deja m-am obișnuit. În rețetarul mașinii se pun semințele după 20 de minute de la prima frământare. Numai că am constatat că semințele nu ajung toate în pâine, ci marea majoritate rămân pe crustă și mie nu mi-a plăcut chestia asta. Și atunci am optat pentru a pune semințele de la începutul pâinii. Cam asta e tot ce am avut de pus în cuvă. Luăm cuva și o punem în mașina de pâine și vom alege meniul pentru pâinea noastră, care este meniul numărul 9. Așa. Greutatea pâinii. Ce fel să fie crusta, mai prăjită, mai puțin prăjită. Eu am ales o crustă medie, pentru că are și semințe. Și cam astea ar fi opțiunile. Îi dăm start și peste 3 ore avem o pâine minunată.
Mamă, cum miroase! Opa! Cam așa arată pâinea noastră. Va trebui să o lăsăm să se răcească ca să putem să o scoatem din cuvă. Avem aici o gheruță cu care vine mașina în dotare, ca să putem să scoatem cele două palețele din pâine, de obicei rămân în cocă și le scoatem. Dar așteptăm să se răcească pâinea, după care o putem scoate. Gata, hai ești. Deci aceasta e pâinica noastră. Ne-a luat un pic de efort ca să o scoatem. E minunată, ia uitați. Aoleu, și miroase așa bine. Acum va trebui să scoatem cu acest cărligel palețica care a rămas în... Una am scos-o, a rămas în mașină. Deci avem pâinea noastră de casă cu semințe și pâinea cu semințe pe care o mai achiziționăm noi de la magazin. Aceasta are 700 de grame, iar aceasta are 1 kg. Este o pâine care nu are niciun fel de conservanți, niciun fel de aditivi, față de aceasta care, pe lângă toate produsele, toate componentele pâinii normale, mai are agent de tratare a făinii, antioxidanți și conservanți. Costă de la 11 până la 13 lei, iar această pâine de 1 kg costă până în 10 lei. Iată un alt motiv pentru care poți face pâine în casă. Haideți să vedem și cum arată. Știu că nu este indicat să tai pâinea când e caldă, dar nu mă pot abține și vreau să vă arăt și dumneavoastră. Noi oricum tăiem câte o felie caldă așa. Deci așa arată pâinea noastră. Și miroase nemaipomenit. Trebuie să gust un pic, nu se poate. Foarte bună. Aceasta a fost rețeta noastră de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați like. Vreți să vedeți și alte rețete, subscribe. Iar până data viitoare, să fiți cu minte.